În acest episod, suspansul atinge cote amețitoare. Așadar, Fikret intră în sala festivă tocmai când Zuleyha și Mehmet Kara dansau pe o melodie melancolică, destul de apropiați. Fikret se abține cât poate el, dar îl mai stăpânește și mătușa Lutfi. Se așează la masă, lăsând să pară că este destul de calm. Lumea interpretează că acesta este adevăratul motiv al divorțului, anume, Mehmet Kara. Shermin o face nerușinată zicând că nici nu a divorțat și deja uitat de Demir. Fikret se ridică și o invită pe Betul la dans. Ceva nu-i cade bine Zuleyhei când îi vede dansând și se așează cu Mehmet Kara la masă. Sanie este foarte hotărâtă să nu-l mai primească în casa de la Konak pe Gafur. S-a săturat. Ea îi spune lui Fadik că dacă îl iartă prea ușor pe Rashin, va deveni al doilea Gafur. Rashin nu poate dormi în același pat cu Gafur în colibă și se furișează acasă în patul lui Fadik, care îl iartă instantaneu. A doua zi apare Fikret la Konak, încă vizibil supărat pentru dansul Zuleyhei, și îi spune mătușei lui să-l pregătească pe micuțul Keremali, că se vor muta de acolo. Această familie nu mai are nevoie de protecția noastră, este altcineva care să-i protejeze, zice Fikret. Zuleyha îl vede de la balcon și coboară zâmbitoare. În acest timp Leila este lăsată cu Fadik, care trebuie să-l și pregătească pe Keremali. În acest timp Leila se strecoară printre stâlpii de la balustradă și cade de la etaj cu fața în jos. Este luată în brațe de Fikret aproape fără suflare, în privirile disperate ale mamei Zuleyha. Merg de urgență la spital împreună și așteaptă pe hol fiind devastați. Zuleyha are nevoie de îngrijire medicală, iar Fikret stă lângă ea în așteptarea veștilor despre Leila. Aude de accident și Betul și vine la spital unde se uită pe fereastra salonului unde sunt cei doi și plânge. Este mai afectată că cei doi par a fi mai apropiați, decât că micuța Leila ar putea fi în pericol de moarte. La Konak, Fadik agonizează de teamă simțindu-se vinovată de accidentul fetiței. În sfârșit iese medicul din sală și spune că micuța Leila este foarte norocoasă deoarece a căzut pe un spațiu moale și nu are nicio problemă medicală. Fikret rămâne la Konak în această situație. Dar Betul nu are liniște știindu-le pe Fikret în aceeași casă cu Zuleyha. Caută cu tot din adinsul un motiv să fie și ea prezentă acolo. Apoi ies și stau seara în fața Konakului ca de obicei, iar Betul îl prinde de mână pe Fikret ca să fie văzută de Zuleyha. Gafur dă târcoale casei, dar este alungat de Sanie. Gafur, păcatele tale se întind de aici și până la muntele Taurus, spune ea. Mehmet Kara stă de vorbă cu Abdul Kadir, care ar vrea să-l întrebe dacă este îndrăgostit, când tocmai primește vestea despre fiica Zuleyhei. Pleacă deodată ca ars spre Konakul Yaman. Abdul Kadir este total indignat și nu mai are nevoie de niciun răspuns. Când spui Zuleyha, toate apele încetează să mai curgă, zice el despre Mehmet Kara. Iată, a sosit Mehmet Kara. Se interesează de sănătatea Leilei, apoi pleacă. Fiind deja frig afară, Zuleyha și Fikret intră în casă. Betul pleacă și ea plină de gelozie și bea din nou, făcând o criză de furie. Fikret sacrifică miei, împarte bani săracilor și organizează rugăciuni lui Allah, ca semn de mulțumire pentru Leila. Zuleyha vede compania ajunsă la fundul sacului și încearcă să facă presiuni la compania de asigurări, pentru a intra în cont cele 10 milioane de dolari pentru asigurarea mărfii distruse pe mare. Dar datorită unui act lipsă de la dosar, banii nu pot fi transferați. Discuția este continuată în birou cu Betul. Ar avea nevoie ca să salveze compania de 20 de milioane de dolari, 10 ca să recupereze din pierdere și alte 10 pentru a trimite un alt transport cu marfă. Mehmet Kara promite Zuleyhei că va rezolva problema celor 20 de milioane. Butel îl vizitează pe Abdul Kadir la birou și îi dă raportul despre tot ce se întâmplă la companie și că Mehmet Kara va da 20 de milioane pentru a salva compania Yaman. Acestuia nu-i convine, spune că de vină este dragostea pentru Zuleyha, dar tot nu e rău pentru că au ce fura. Îi cere din nou lui Betul să-i vândă un teren din proprietatea Yamanilor.
Dar aceasta spune că nu poate, Zuleiha este cu ochii pe ea. Acesta o urmărește cu mașina și o amenință, spunându-i că odată intrată în joc cu el trebuie să meargă până la capăt, altfel s-ar putea ca ea să explodeze într-o mașină sau să aibă loc un accident. Zuleiha, fiind îngrijorată, stă de vorbă și cu Fikret. Ea crede că Erkan este de vină deoarece a deturnat bani în propriul cont. Fikret crede că Erkan este manipulat din spate de Hakan Gumușoglu, dar îl va prinde pe Erkan care a dispărut deodată, și astfel va ajunge și la Hakan Gumușoglu. Lufti este chemată de un oficial al Cucurovei ca să organizeze un festival cultural. Se simte onorată. Mehmet Kara este căutat de Abdulkadir pe când acesta se afla pe plantație. Are loc o discuție mai dură între cei doi. Abdulkadir îl buvnește că trebuie să suporte pierderile Zuleihei din cauza dragostei, iar Mehmet Kara îi spune că nu dragostea te face să-ți uiți capul, ci faptul că îți uiți trecutul tău. Iar Abdulkadir uită că era pe moarte când a fost luat de milă de Mehmet Kara, iar dacă cineva va face ceva înainte să apară Demir, îl voi omorî, zice Mehmet. Abdulkadir vizitează o femeie de moravuri ușoare, cunoștință mai veche, în fața căreia se destăinuie. El îi zice că din cauza nerușinatului Adnan Yaman, tatăl lui Demir, i-a murit tatăl, unchiul și cei doi fii a unchiului său. Șeful meu este obraznic și am să-l termin. Are loc o apariție bombă în Cucurova. Este vorba de tatăl fostei doctorițe Umit Kahraman, pe nume Iskender Kahraman. Acesta spune înaintea procurorului Cucurovei că fiica lui a fost omorâtă de cineva, nu a murit în accident, deoarece l-a sunat cineva și i-a spus acest lucru. El cere dezumarea și cercetarea acestui caz. Procurorul începe ancheta și găsește glonțul care a omorât-o pe Umit. Acum toată vina este aruncată pe Demir. Zuleiha este foarte speriată, deoarece crede că se poate descoperi că ea a omorât-o pe Umit. În finalul episodului, ea se întâlnește cu Mehmet Kara, care îi cere să-i povestească despre Ilmaz. Ea îi povestește de povestea de iubire avută cu Ilmaz. Ea îl întreabă dacă el a fost îndrăgostit vreodată. Niciodată până acum, spune el. După ce se despart, el își spune Sieș că Zuleiha îl va urî când va afla că el este Hakan Gumușoglu.